Vă salut, dragi prieteni! Sunt Claudia Mesea Paraschivescu și vă spun bun găsit! Astăzi, la Misterele Istoriei, continuăm relatarea despre asediul Ierusalimului din anul 70 și vorbim despre ultima rezistență iudaică. Asediul Ierusalimului din anul 70 a fost episodul decisiv al primului război evreiesc, deși conflictul s-a încheiat efectiv odată cu căderea Masadei în anul 73. Armata romană, condusă de Titus Flavius Vespasian, viitorul împărat Titus, a asediat și a cucerit orașul Ierusalim, care fusese ocupat de rebeli evrei încă de la începutul revoltei din anul 66. După lucrările de apărare ale Ierusalimului și asalturile romanilor asupra zidurilor de apărare, Marele Templu a fost distrus. În timp ce Templul ardea, romanii au jefuit tot ce le-a căzut la îndemână și de asemenea au făcut un mare măcel cu toți cei pe care i-au întâlnit, indiferent de vârstă sau poziție, de la copii la bătrâni, de la laici la preoți. Peste tot erau cadavre, iar soldații, în urmărirea celor care fugeau, erau nevoiți să calce peste mormane de cadavre. Rebelii s-au străduit să pătrundă printre romani, fugind mai întâi în piața exterioară a templului și apoi coborând în oraș, în timp ce supraviețuitorii poporului s-au refugiat pe porticul exterior. Unii dintre preoți au început mai întâi să scoată piroanele și suporturile lor de plumb din vârful templului și să le arunce asupra romanilor, dar văzând că nu reușesc și că flăcările se răspândesc, s-au retras la zidul care avea o lățime de 8 metri coți, aproximativ 3 metri și jumătate, și au rămas acolo. Romanii au continuat să incendieze toate clădirile din jurul templului, inclusiv rămășițele porticurilor, precum și porțile, cu excepția a două, cea estică, ce dădea spre Valea Măslinilor, și cea sudică, ce dădea spre orașul de jos, deși mai târziu le-au distrus și pe acestea. Apoi au dat foc camerelor comorilor, în care se aflau o cantitate enormă de bani, haine prețioase și alte obiecte de valoare. Pe scurt, toată averea evreilor care fusese mutată aici de la casele lor. Apoi au ajuns la singurul portic rămas în picioare, cel sudic al curții exterioare, unde se aflau femei, copii și o masă de 6.000 de oameni. Și înainte ca Titus să poată da ordinele, soldații în furia lor au dat foc porticului și toți cei care se aflau acolo au pierit. Nimeni nu s-a salvat. Potrivit istoricului evreu Iosefus Flavius, autorul Războiului Evreiesc, unele evenimente particulare au precedat distrugerea Ierusalimului și au fost adesea interpretate ca semne supranaturale de către locuitorii și preoții din oraș. Romanii, după ce rebelii au fugit în orașul de jos și sanctuarul a ars împreună cu toate clădirile din jur, și-au dus însemnele în piața mare din fața templului și după ce le-au așezat lângă poarta de est, au celebrat un sacrificiu și l-au aclamat pe Titus imperator cu mare bucurie. Iosefus Flavius adaugă că soldații romani au obținut o pradă atât de mare încât aurul din toată Siria s-a depreciat la jumătate din valoarea sa anterioară. În a cincea zi de asediu, preoții, copleșiți de foame, au cerut santinelelor să vorbească cu Titus și l-au implorat să-i cruțe, dar comandantul roman le-a spus că timpul pentru iertare trecuse și i-a condamnat pe toți la moarte. Liderii rebelilor, realizând că erau aproape de înfrângerea finală, înconjurați fiind de nicio posibilitate de scăpare, l-au întrebat pe Titus dacă pot vorbi cu el. Titus, care dorea să cruțe orașul și era convins că rebelii vor accepta acum capitularea, s-a dus în partea de vest a pieței, în fața templului. Aici, porțile se deschideau spre Xisto, unde exista un pod care lega templul de orașul de sus, unde se aflau rebelii. De ambele părți s-au aliniat, pe de o parte evreii lui Simon și Ioan, sperând să fie iertați, pe de altă parte romanii din spatele comandantului lor, curioși să le asculte cererile. Titus a dat apoi ordin soldaților să-și stăpânească spiritele și armele, și chemând un interpret, a început să vorbească primul, așa cum se cuvine învingătorului. El le-a amintit de nenorocirea pe care o aduseseră asupra orașului Ierusalim și a locuitorilor săi.
le-a amintit de faptele romanilor, stăpânii lumii cunoscute, pe care evreii îi subestimaseră. Titus le-a reamintit din nou că atunci când tatăl său, Vespasian, a venit în țara lor, nu a fost pentru a-i pedepsi pentru ceea ce ei făcuseră guvernatorului Gaius Cestius Gallus, ci pentru a-i admonesta. Dar, în mod evident, evreii au confundat bunăvoința tatălui lor cu slăbiciunea. La moartea lui Nero, aceștia au devenit și mai ostili, ajutați de tulburările din cadrul Imperiului Roman, și au profitat de acest lucru pentru a face pregătirile necesare pentru război. Rebelii au replicat că nu pot accepta condițiile de capitulare, întrucât au jurat să o facă. În schimb, au cerut să li se permită să traverseze șoseaua de centură cu soțiile și copiile lor, promițând să se retragă în deșert. Titus și-a pierdut atunci cumpătul când a văzut că ei, acum aproape de înfrângere, îi prezentau propunerile lor ca și cum ei ar fi fost adevărații învingători. A decis astfel să nu cruțe pe nimeni și să aplice legile războiului. El a ordonat ca pentru a doua zi soldații să ardă și să jefuiască orașul, începând cu arhivele până la Acra, camera Consiliului și cartierul cunoscut sub numele de Ofel. Focul a ars apoi pe străzile pline de cadavrele victimelor războiului, până la Palatul Elenei, care se afla în mijlocul Acra. În aceea zi, fiii și frații regelui Izatis, împreună cu un număr mare de cetățeni nobili, au venit la Titus și l-au implorat să accepte capitularea lor. Generalul roman, deși încă supărat de comportamentul rebelilor, nu a putut renunța la marea sa umanitate și i-a primit. La început i-a băgat în închisoare, apoi fiii și rudele regelui au fost duși la Roma în lanțuri ca ostatici. La scurt timp după aceea, rebelii au atacat Palatul Regal, construit de Irod, unde mulți dintre cetățeni își puseseră obiectele de valoare, apoi i-au respins pe romani și, după ce au ucis 8.400 de oameni de rând, au pus mâna pe bunurile lor. În timpul bătăliei, au capturat și doi soldați romani, un călăreț și un soldat de rând. Acesta din urmă a fost ucis imediat și târât prin oraș în semn de răzbunare împotriva tuturor romanilor. Cavalerul care le oferise o cale de scăpare a fost adus în fața lui Simon, dar neștiind prea bine ce să inventeze pentru a evita să fie executat, i s-au legat mâinile la spate, i s-au legat ochii, dar în momentul în care călăul își scotea sabia pentru a-l decapita, a reușit să scape, să fugă la romani cu o foarte mare repeziciune. Generalul roman nu a simțit să îl omoare, dar judecându-l nedemn de a fi soldat roman pentru că fusese capturat viu, l-a expulzat din legiune, o umilință mai mare decât moartea. După ce a mai trecut o zi, romanii au reușit să-i scoată pe rebeli din orașul de jos, au incendiat întreaga zonă până la Siloa, dar nu au putut lua nicio pradă, deoarece rebelii jefuiseră totul înainte de a se refugia în orașul de sus. Și încă o dată rugămințile lui Iosif au fost zadarnice în fața cruzimii și a împietății rebelilor. Ca și cum s-ar fi închis într-o închisoare, obișnuiți cum erau să ucidă, s-au împrăștiat la marginea orașului și au omorât pe toți cei care încercau să dezerteze și le-au aruncat trupurile la câini. Până acum, peste tot în oraș erau morți, victime ale foamei sau ale rebelilor. Pentru liderii rebelilor și adepților, ultima speranță erau tunelurile subterane. Aici au crezut că romanii nu îi vor căuta niciodată și că odată ce vor cuceri orașul, romanii vor pleca, fără să-și dea seama că sunt încă în viață. Dar ei nu și-au dat seama că erau destinați să fie descoperiți de romani. Între timp, bazându-se pe aceste ascunzători subterane, au dat foc mai mult decât romanii înșiși, ucigând oamenii care se refugiau în aceste tuneluri. Titus știa că, fără a construi noi diguri, ar fi fost imposibil să cucerească orașul de sus, având în vedere prăpăstiile adânci care îl înconjurau. Astfel, pe data de 20 a lunii iulie, a împărțit munca între forțele sale. Adevărata problemă a fost cum să recupereze lemnul, deoarece, pentru construcția digurilor anterioare, lemnul fusese recuperat la o distanță de cel puțin 100 de stadii de oraș.
Lucrările au fost construite de cele patru legiuni de-a lungul laturii vestice a orașului, în fața Palatului Regal, în timp ce trupele auxiliare și forțele rămase au ridicat o altă lucrare la Xisto, unde se aflau podul și turnurile lui Simon, construite când acesta din urmă se lupta cu Ioan. Între timp, conducătorii idumeilor, care se adunaseră în secret, au decis să se predea și au trimis 5 ambasadori la Titus pentru a le acorda viața. Generalul roman, în speranța că acest lucru îi va determina și pe liderii rebelilor să se predea, a fost de acord. Și în timp ce idumeenii erau gata să plece, Simon a văzut acest lucru și a ordonat ca cei 5 ambasadori să fie uciși la întoarcere. I-a întemnițat pe conducătorii lor, printre care se număra și Iacob, fiul lui Sosa, și în cele din urmă a dispus ca mai multe santinele să îi supravegheze pe idumeeni. Dar nu au reușit să împiedice multe dezertări, deși mulți au fost uciși. Romanii care i-au primit i-au vândut ca sclavi pe toți cei care au fugit din oraș, împreună cu soțiile și copiilor, cu excepția celor care erau cetățeni, la un preț foarte mic, având în vedere abundența bunurilor și numărul mic de cumpărători. Iosefus Flavius susține că peste 40.000 de cetățeni au fost cruțați, iar Titus le-a permis să plece liberi oriunde doreau. Tot în aceste zile, un preot pe nume Isus, fiul lui Tebuti, după ce a obținut de la Titus promisiunea de a fi eliberat după ce îi va preda o parte din obiectele sacre prețioase, i-a adus generalului roman 2 sfeșnice care fusese ascunse în peretele templului, asemănătoare cu cele așezate în interiorul templului, mese, vase și boluri de aur masiv. Pe lângă aceste obiecte a adus văluri și veșminte ale marilor preoți cu pietre prețioase și multe alte obiecte de mobilier folosite în timpul ceremoniilor religioase. Apoi a fost capturat trezorierul templului, Phineas, care și-a câștigat grațierea, aducându-i lui Titus tunici, centuri ale preoților, o mare cantitate de pânză de culoare purpurie, folosită pentru a repara vălul templului, cantități mari de scorțișoară, casia și multe alte parfumuri, care erau folosite pentru a fi arse pentru Dumnezeu, și multe alte obiecte prețioase și numeroase veșminte sacre. După ce au finalizat bastioanele după 18 zile de muncă, în a șaptea zi a lunii septembrie, romanii au împins mașinăria în sus, în așa fel încât unii dintre rebeli, văzând că se apropie sfârșitul orașului, s-au retras de pe ziduri în Acra. Alții au coborât în tunelurile subterane. Cu toate acestea, mulți au stat în apărarea zidurilor împotriva avansării romanilor din Helepolis. Romanii au înfruntat și au învins prin numărul și ardoarea lor, în timp ce evreii erau demoralizați și obosiți. Când zidurile au fost răpunse și unele dintre tuneluri s-au prăbușit sub berbeci, evreii au fugit, inclusiv liderii rebelilor. Unii dintre ei au încercat să scape, fugind spre linia șoselei de centură cu intenția de a o traversa, sperând să treacă de santinele, dar nu au reușit să facă acest lucru. Șefii rebelilor au fost apoi informați că întregul zid vestic fusese în cele din urmă dărâmat și consternați au coborât în cele 3 turnuri masive care au putut rezista numeroaselor dispozitive romane și s-au predat efectiv în mâinile romanilor. Apoi s-au retras în râpa de sub Siloa și au atacat sectorul din apropiere al liniei de ocolire. Dar atacul lor s-a dovedit a fi insuficient, așa că, respinși de santinele, au fost împrăștiați și s-au refugiat în temnițe. Între timp, romanii, după ce au cucerit zidurile, și-au plantat însemnele pe turnuri, lăudând victoria. Romanii s-au împrăștiat pe străzile orașului cu săbiile scoase, au măcelărit pe toți cei pe care îi găseau, iar dacă cineva se refugia în case, le dădeau foc arzându-i de vii. În multe dintre ele au găsit familii întregi moarte, cu camerele pline de cadavre provocate de foame. Măcelul s-a încheiat seara, dar în timpul nopții, focul a crescut atât de mult, încât în a opta zi a lunii septembrie, Ierusalimul a fost învăluit de flăcări. La scurt timp după aceea, Titus însuși a reușit să intre în oraș, admirând ceea ce mai rămăsese din fortificații și mai ales măreția turnurilor.
Mai târziu, când a distrus restul orașului și a dărâmat zidurile, a păstrat turnurile ca amintire a victoriei sale. Legionarii romani au primit ordin să-i ucidă doar pe cei care aveau arme și se împotriveau, iar toți ceilalți să fie luați prizonieri. Dar soldații i-au ucis și pe cei bătrâni și pe cei slabi, în timp ce tinerii și bărbații în putere au fost înghesuiți în templu. Titus i-a încredințat apoi prietenului său, Fronton, sarcina de a hotărâ soarta fiecăruia dintre ei. I-a condamnat la moarte pe toți rebelii. Dintre tineri, i-a ales pe cei mai înalți și mai arătoși pentru triumf. Pe toți cei peste 17 ani, i-a trimis în lanțuri să muncească în Egipt sau cu daruri în diferite provincii, pentru spectacole de gladiator sau pentru a fi sfâșiați de fiarele sălbatice. Cei care mai aveau încă 17 ani au fost vânduți ca sclavi. În zilele pe care Fronton le-a consacrat deciziei ce să facă cu prizonierii, până la 11.000 de oameni au murit de foame, în principal din cauza lipsei de cereale. Numărul total al prizonierilor capturați în timpul întregului război a fost de 97.000, iar numărul morților la sfârșitul asediului Ierusalimului a fost de 1.100.000. Cei mai mulți dintre ei erau evrei, nu din Ierusalim, ci care veniseră din toate colțurile țării pentru sărbătoarea azimelor, iar aglomerația a dus mai întâi la ciumă și apoi la flagelul foametei. Potrivit lui Iosefus Flavius, numărul victimelor a fost mai mare decât în orice altă exterminare de până atunci. Romanii au vânat pe toți cei care se ascunseseră în tunelurile subterane, ucigându-i pe toți cei pe care i-au găsit. Mulți dintre ei s-au sinucis mai degrabă decât să cadă în mâinile inamicului. Nu puține obiecte de valoare au fost recuperate din tuneluri. Ioan, distrus de foame în temniță alături de frații săi, a insistat să-i se acorde o grațiere pe care o refuzase în mod repetat în trecut, în timp ce Simon s-a predat după o luptă îndelungată. Simon a primit pedeapsa cu moartea după ce a defilat în triumf la Roma, în timp ce Ioan a fost condamnat la închisoare pe viață. În cele din urmă, romanii au dat foc împrejurimilor orașului și au demolat întregul cerc de ziduri. Ierusalimul a fost cucerit și distrus în al doilea an al domniei lui Vespasian, în anul 70, în a opta zi a lunii septembrie. Anterior, orașul fusese cucerit de alte 4 ori, mai întâi de Asocheus, regele egiptenilor, apoi a fost rândul lui Antiohus al IV-lea, apoi, în urma asediului din 63 înainte de Hristos, de către Gnaeus Pompeius Magnus, și în cele din urmă, odată cu ocuparea de către generalul roman Gaius Sosius, care l-a încredințat apoi lui Irod cel Mare, în 37 înainte de Hristos. Înaintea lor a fost regele babilonian Nabucodonosor al II-lea, care a cucerit și a distrus orașul la 1468 de ani și 6 luni de la fondarea sa, în 587 înainte de Hristos. A doua distrugere a avut loc sub Titus la 2177 de ani de la înființare. Prin urmare, Titus a ordonat ca întregul oraș și templu să fie ras de pe fața pământului, cruțând doar turnurile care le depășeau pe celelalte în înălțime: Fasael, Hipicus și Mariame, ca dovadă a cât de mare și de fortificat fusese orașul atunci când a căzut în mâinile romanilor după un asediu dificil, precum și sectorul vestic al zidurilor care servea la protejarea taberei legiunii 10 Fretensis, care va rămâne aici ca garnizoană permanentă, împreună cu o serie de aripi de cavalerie și cohorte de infanterie. Toate celelalte ziduri ale orașului au fost demolate și complet aplatizate, atât de mult încât nimeni nu ar fi crezut că un oraș cu fortificații atât de impresionante a existat vreodată aici. Din nou, comandantul roman, după ce a încheiat operațiunile de război, a dorit să laude întreaga armată pentru comportamentul curajos și să distribuie recompensele cuvenite celor care s-au distins. Prin urmare, el a ținut un discurs în fața trupelor adunate la poalele unei tribune, unde îl asistau generalii săi,
de la legații legionari până la guvernatorii provinciali. Imediat după aceea, a ordonat ca restul armatei să fie trimisă în locurile stabilite, cu excepția legiunii 10 Fretensis, pe care a lăsat-o să păzească Ierusalimul. Legiunea 12 Fulminata a fost îndepărtată din Siria și, în timp ce, în prealabil, campase în Rafana, a trimis-o în orașul numit Melitene, situat în apropierea Eufratului, la granița dintre regatul Armeniei și provincia Capadociei. Celelalte două regiuni, Legio 5 Macedonica și Legio 15 Apollinaris, l-au urmat în Egipt. Apoi a mărșăluit cu armata sa spre Cezarea Maritima, unde a pus în siguranță enorma pradă și a pus în custodie marea masă de prizonieri și pentru că iarna l-a împiedicat să ia marea spre Italia. După ce a părăsit Cezarea de la mare, s-a mutat în Cezarea lui Filipi, unde a stat mult timp, oferind populației tot felul de spectacole. Aici, mulți dintre prizonieri și-au găsit moartea. Unii au fost aruncați la fiare, alții au fost forțați să se lupte între ei în grupuri. Apoi lui Titus i s-a alăturat vestea că și Simon, fiul lui Giora, fusese în sfârșit capturat. Odată cu capturarea lui Simon, romanii au descoperit în zilele următoare un număr mare de alți rebeli în tunelurile subterane. Când Cezar s-a întors la Cezarea Maritima, Simon a fost adus la el în lanțuri, iar Cezar i-a dat ordin să-l rezerve pentru triumful pe care urma să-l celebreze în curând la Roma. Evreii atribuie distrugerea templului din Ierusalim și a orașului unei pedepse divine pentru ura nefondată care domnea în societatea evreiască la acea vreme. Creștinii cred că evenimentele din jurul asediului și distrugerii Ierusalimului sunt împlinirea unei profeții din Daniel, care a fost relatată de Iisus cu 40 de ani înainte de a avea loc. Discursul escatologic este o piedică a lui Iisus care se găsește în Evangheliile sinoptice. În istoria sa ecleziastică, Eusebiu de Cezarea consemnează că creștinii care trăiau în Ierusalim la acea vreme au fugit în momentul retragerii lui Gaius Cestius Gallus cu 4 ani înainte de asediu. Unii creștini cred, de asemenea, că evenimentele din jurul anului 70 reprezintă împlinirea diferitelor profeții din Vechiul Testament. De exemplu, Isaia vorbește despre o zi de pedeapsă, când ruina va veni de departe, în timp ce Daniel prezice o zi în care poporul unui conducător care va veni va distruge cetatea și sanctuarul, sfârșitul ei va veni ca un potop. Prieteni, atât pe acest subiect. Vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept cu drag și data viitoare. Pe curând!